Cred că este greu să respir acum. Cred că este greu să privesc acum. Cred că toată țara e sătulă. Cred că mulți au pierdut zâmbetul. Cred că a plâns o lume întreagă. Totuși, aș vrea să cred că nu. Mă gândesc că dacă am fi fost mai uniți, nu ne-ar fi fost teamă să umblăm priviți, nu am fi fost la noi în case blocați. Am fi ajutat în loc să fim ajutați. Părea o glumă la început. Nu m-a interesat, nu m-a durut. Nici peste o lună nu credeam. Deși vedeam. Cădeau cu miile și noi priveam, neputincioși, nerăbdători. Dar iată că nu ne-au ocolit. Cu atâta marce ne-am mințit. Îmi e dor să respir aerul de afară. Îmi e dor să te țin de mână până seara. Îmi e dor să împărțim o prăjitură și de ploaie să fugim vegheați de lună. Îmi e dor și de acei comuniști. Să-i văd veseli și lipsiți de griji. Să-mi iau în brațe bunica, să-i spun că e gata, s-a risipit frica. Iar asta e tot ce am simțit vreo 2 luni. De azi, serios, nu știu ce ar să mai fie. Cu morți, nemorți, peste tot aud doar pandemie. Acum nu m-ar mai deranja să-mi spună iarăși cineva că e 8 și începe școală. Nu pot să zic nimic de rău. Că e vina autorităților sau că e vina altora. Aș vrea ca toată situația asta să ne învețe ceva. E ușor să acuzi. E ușor să urăști, să detești, dar într-o perioadă ca asta lumea are nevoie să o iubești. Mi se pare că pot zări ieșirea, că nu mai este mult, dar totodată ajung cu privirea la adevărul crud. Mi-ar plăcea să fie totul un nor, să-l bată vântul ușor, să te revăd din nou, nu doar pe telefon. Nu-mi pot imagina o vară fără iz de mare sau plaje fără festivale. Nu mai suport să-i văd pe toți cu măști chirurgicale, cum țin distanțe uneori prea superficiale. Mă uit în urmă și apreciez fiecare moment îmbrățișând pe cineva. Revin și încă mă șochez când văd cum se salută cot în cot lumea. Îmi lipsesc colegii, prietenii, familia. Îmi lipsește școala, chiulul, cafeaua. Acum cei ce muncesc sunt doar eroi. Nu contează din ce soi, nu contează ce meserie fac. Ei ne bucură în momentul ăsta grav. Odată ce vom scăpa, presimt că va fi altfel lumea. Nici nu vom crede când vom vedea minune. Sper să fie drumul scurt, deși noi merităm. N-aș vrea să vă arăt și să vă spun, dar poate așa se curăță planeta de câte a încasat. Doar priviți câte dezastre se petrec pe parcursul anilor. De asta cineva a programat din 100 în 100 de ani un fel de restart. Ar trebui privită ca semn, ca un îndemn la bunătate. Deși nu vom atinge pe deplin, putem dărui măcar o parte.